Stimați locuitori a orașului și a raionului Cimișle, suntem la Spitalul Raional. Cum vedeți, avem azi un lucru foarte bun, o donație care vine din partea la Casa de Coniț de Caravan Caravan Express. Da. Au venit cu tot necesarul pentru Spitalul Raional. Sunt diferite, dumnealui de-am vorbit și se donează. Suntem foarte bucuroși, mulțumim foarte mult pentru chestia asta. Rar când se găsesc oameni cu așa o inimă mare, în momentele cele mai grele să vină să doneze, anume la greul care ne preîntâmpinăm. Ar fi și un apel către toată populația raionului nostru și nu numai raionului, fiecare să pună umărul la combaterea situației grele din aceste zile, fiecare cu ce ar putea, începând de la aceea de a se proteja singur pe sine și de a purta mască, până la o donație dacă are posibilitate, până la un lot, eu știu, de măști, agenții economici care au posibilitate pentru a da, a face donații pentru oamenii nevoiași. Și cu puteri comune putem să depășim situația grea din zilele noastre. Aici avem, începem de la o margine, covorașă pentru dezinfectarea, încălțăminte la intrare, deoarece are o importanță mare, fiindcă de afară se aduc cu încălțămintea diferit praf care poate să dăuneze sănătății. Avem biziere care sunt tot binevenite pentru personalul medical, avem lichid pentru dezinfectarea mâinilor și care poate fi folosit și la completarea covorașelor. Aici sunt suporturi de inox pentru lămpile bactericide care pot fi folosite în încăperi, începând de la încăperi de categorie 1, a 2 și așa mai departe. Avem un suport cu lămpi bactericide de o putere sporită, 3 lămpi a 30W, 90W putere. Și avem pentru încăperi mai mici cu 2 lămpi bactericide. De asemenea, avem 10 recirculatoare de aer a câte 100 de metri cub fiecare, care pot fi instalate în încăperile unde se tratează bolnavii și ele pot lucra în prezența personalului fără să afecteze, dar să aducă beneficiu în purificarea aerului de virus și bacterii. Tot utilajul este completat cu lămpi bactericide. Lămpile sunt de o calitate înaltă, pot fi folosite în depozit de 10.800 de ore, ceea ce ar putea fi în calcul un an de zile să lucreze în continuu. Iată, cam din acestea, mi-am gândit că producția noastră o să fie foarte binevenită pentru personalul dumneavoastră. Ceva mai nou acum, avem în proiectare un recirculator de aer pentru autospecialele noastre, deoarece acolo lucrătorii medicali sunt expuși riscului sporit de a fi contaminați cu acest virus și în timpul apropiat o să fie dată în exploatare, o să avem posibilitate să propunem spitalelor și ambulanțelor acest recirculator. De asemenea, el o să fie posibil de a fi folosit și în transportul public, iarăși unde avem aglomerații de oameni, cum sunt troleibuzele, autobuzele, rutiere de transport pasageri. Deci eu, în calitate de conducător și, de fapt, de numele întregii echipe a noastre a Spitalului Raional Cimișlia, doresc, în primul rând, să salut
și să respect intenția frumoasă de a fi alături de noi. Pentru că în aceste clipe, când cu adevărat este o situație tensionată, morală, socială, presiuni fizice asupra efortului depus de lucrătorii medicali, contează foarte mult atunci când oamenii sunt alături de noi, când înțeleg condițiile în care activăm și înțeleg rolul care ne este în fața problemelor de sănătate a populației. Și desigur că trebuie să menționez că lotul prezentat de bunurile dumneavoastră donate sunt deosebit de binevenite. Acestea toate sunt în completare, care noi le folosim zi de zi și sunt necesare pentru fiecare metru pătrat acolo unde se află pacienți. Noi deja suntem de perioadă îndelungată de timp în activitatea asistenței medicale pacienților cu COVID, chiar de la data de 1 aprilie, atunci când s-a declanșat în țară. Deci suntem printre primele instituții medicale încadrate în acest serviciu medical COVID. Și de aceea lucrurile corespunzătoare, deci ele ne sunt, le utilizăm, mai bine zis, de lungă durată, spațiile cresc și cu adevărat sunt foarte binevenite, că noi vom avea posibilitate în așa fel ca să le extindem pe toate spațiile pentru a asigura, în primul rând, protecție pacienților, a le crea un mediu de dezinfecție la un nivel înalt și, desigur, pentru lucrătorii medicali care activează 24 de ore. Sunt niște lucruri foarte importante în situația asta epidemiologică pentru care noi vă mulțumim, vă exprimăm respectul și bravo că, zic încă o dată, sunteți alături de noi în această perioadă critică, atât pentru cetățeni, cât și pentru lucrătorii medicali care lucrează în asemenea condiții. Toate au rolul său. Fiecare are contribuția de a stopa lanțul epidemiologic de răspândire ulterioară și, desigur, de a influența la tratamentul pacienților. Ele neapărat vor fi dislocate, nemărginit, direct, pe etajele, în saloanele, acolo unde se află pacienții, iată chiar colectoarele cu filtrarea aerului, ele neapărat vor fi instalate la sălile de coridoare, acolo unde se află peste 20-30 de pacienți pe coridoare, ele vor fi în spații ca să respectăm neapărat condiția tehnică, adică la volumul corespunzător, să fie instalată numărul de instalații corespunzătoare, în așa fel ca să obținem un aer curat, filtrat, dezinfectat și sunt foarte binevenite. Vă mulțumim profund, stimă și respect și salutăm toate intențiile frumoase, zic încă o dată, atunci când atât cu bunuri, cât și cu sufletul, oamenii sunt alături de noi. Când împarte și cu noi cineva greul care astăzi îl trecem noi, lucrătorii medicali alături de pacienți. Stimă și respect domnul Chiper, agentul economic, pentru intenția dumneavoastră frumoasă. Mulțumim foarte mult! Da, și eu sper că o să vă ajute foarte mult acest utilaj, aceste materiale în greul care îl suportați, fiindcă unul din specialitățile cele mai la momentul de față sunt medicii care suportă greu timpului la momentul de față. Noi ne închinăm eforturilor pe care dumneavoastră le depuneți și în măsura posibilității am venit cu ceea ce putem să vă ajutăm. Mulțumim! Mi este chiar cu adevărat nu ușor deloc și chiar astăzi echipa noastră de specialiști vor începe a lucra în așa fel ca să le asambleze. Zic, ele își vor avea menirea începând de coridoarele largi pe unde circulă pacienții și, desigur, cu sălile de salon. Noi astăzi le avem, nu le avem suficient la număr și de aceea noi le rotim de la un salon la altul, dar cu cât ele sunt mai multe, înseamnă cu atât mai mult este posibilitatea timpul de expoziție să fie suficient și ușurează lucrul lucrătorilor, că nu este necesar să meargă cu o unitate de tehnică de la 2-3 saloane, dar va fi instalată la fiecare post de lucru și sunt foarte binevenite toate pe ansamblu, niște lucruri, niște lucruri absolut necesare la ora actuală.
când atunci noi avem și toate celelalte care lucrează în regim obișnuit, unde sunt dotate cu respective. Și noi am fost nevoiți ca să le împărțim așa pe circuit la toți câte sfii de ajuns, dar astea care sunt în plus, desigur că sunt foarte binevenite și bine că v-ați gândit în acest scop exact tot ceea ce este necesar pentru o instituție medicală în perioada asta de situație epidemiologică. Odoroșul ce mișlia ne-a dat și noi punem bolt ca să venim cu această ofertă și donații la momentă de față. Mă numesc Mariana Florea, sunt directorul Spitalului Raional Cimișlia și deci menționam că donația prezentată de astăzi, oferită de către regentul economic domnul Chiper, este foarte binevenită, având în vedere că pentru prima dată din donațiile care am mai avut, mai beneficiat de la începutul situației epidemiologice, astea de astăzi sunt pentru prima dată, dat fiind faptul că este vorba de niște instalații tehnice pentru dezinfecția aerului, înzestrate cu tuburi bactericide de diferită capacitate, care ne vor oferi posibilitatea să intensificăm, să respectăm și să menținem un mediu intern spitalicesc la un nivel înalt de dezinfecție. Deci noi până acum, desigur că avem echipamente de așa gen, dar ele desigur că nu sunt suficiente la număr, era necesar ca să le folosim în variantă de rotație. Astăzi, prin echipamentele prezentate, va fi posibilitate ca ele să se afle în permanent în spațiile unde se află pacienții, unde este un nivel înalt de infectare, în așa fel ca permanent să fie pusă în funcțiune la ora și în regimul corespunzător. De la începutul anului, mai bine zis, de la începutul situației epidemiologice din luna aprilie, spitalul a beneficiat și de alte echipamente medicale de la donatori în formulă de substanțe dezinfectante, de măști medicale, costume medicale, halate medicale, atât din partea agenților economici, cât și din sursele centralizate ale Ministerului Sănătății. Dar, desigur, că având în vedere că noi deja suntem a șaptea lună de activitate în condițiile COVID, dat fiind faptul că Spitalul Cimișlia a fost activat pentru tratamentul pacienților COVID încă de la 1 aprilie 2020, desigur că echipamentele se consumă într-un volum foarte înalt, dacă zilnic noi consumăm până la 50 de echipamente, deci este real, este clar că consumul este foarte mare. De aceea, pe lângă donații, desigur că noi spitalul procurăm de sine stătător în limita necesităților echipamentele, în așa fel ca fiecare lucrător medical să fie echipat în securitate și într-o garanție absolută ceea ce ține echipamentul de protecție, inclusiv și substanțele dezinfectante. De aceea trebuie să menționez că echipamentele și toate consumabile timp de 24 de ore și respectiv permanent sunt un consum mare, sunt cheltuieli mari. Spitalul le suportă pentru că asta este responsabilitatea și asta este scopul nostru, să ne asigurăm lucrătorii noștri medicali și în felul acesta și pacienții, dar este natural de înțeles că toate donațiile atunci când oamenii de bună credință, când oamenii care sunt alături cu noi, cetățenii, agenții economici, vin în suportul nostru, asta contează foarte mult, pe lângă donația propriu-zisă, cât și numai puțin important, factorul moral, că sunt alături cu noi, ne înțeleg și împart cu noi greutățile prin care trecem. Domnul Florea, care este situația la moment în secția COVID a Spitalului Raional Cimișlia sau să zicem, da, așa? Deci pe parcursul lunii octombrie, în teritoriu, desigur că cu marele regret, dar s-a răutățit într-o anumită măsură situația epidemiologică, au crescut numărul de infecții identificate fiecare zi și iată dacă pe parcursul
Până în luna septembrie, noi activam în jur de până la 30 de pacienți zilnic care se aflau în tratament. Începând cu sfârșitul lunii septembrie și în special în luna octombrie, în fiecare zi se află peste 40, sub 50 de pacienți infectați COVID, care se află în tratamente. Cu părere de rău, ultima lună, ultima săptămână, pacienții care se internează în stări grave, cu pneumonii severe, cu dificultăți severe de sănătate și practic în fiecare zi în jur de 20 de pacienți se află în stare gravă, care se află atât la terapie intensivă, cât se află sub aparatele de oxigen, dat fiind faptul că maladia, fie că se extinde într-o formulă mai gravă, fie că persoanele se adresează într-o fază mai târzie. Suntem îngrijorați de ceea că infecția COVID afectează organismul, corpul uman multifuncțional, zicem noi, pe ansamblu și, desigur, suntem îngrijorați, în primul rând, de viețile omenești care le pierdem, de tragediile care se întâmplă în viața cetățenilor, cât și de consecințele cu care rămân pacienții cei care au trecut printr-o formă gravă de COVID și vor avea ulterior amprenta infecției. Doamna Florea, cum faceți față acestui flux de bolnavi, mai ales în ultimele săptămâni, cum a spus dumneavoastră, având în vedere că nu aveți suficiente cadre, cum ați mai spus, și dacă puteți să veniți cu unele cifre? Deci, permanent în echipa care se ocupă direct de îngrijirile medicale a pacienților cu COVID, activează 15 asistenți medicali, 10 infermiere și 3 medici specialiști, alături de alt personal care permanent sunt în îngrijiri de fii de gospodărire, pentru că o perioadă îndelungată de aflare pe spațiile respective, desigur că avem nevoie și de electricieni care sunt implicați și de lăcătușii sanitari și de alt personal tehnic și gospodăresc. Desigur că este o problemă destul de dificilă, având în vedere că pentru activitate a personalului medical în condiții de COVID, noi selectăm persoanele care sunt fizic rezistente, adică nu implicăm personalul medical care are riscuri pentru sănătate personală, riscurile de vârstă și alte sunt în îngrijiri, au copii mici acasă în îngrijiri. De ce este o problemă destul de nu ușoară? Pe perioada aceasta de timp, în echipa asta de câte 15 oameni permanent, noi deja am rotat peste 50 de lucrători medicali într-o anumită măsură. În cea mai mare măsură sunt lucrătorii medicali care cu mult respect de fiecare dată îmi exprim recunoștința că de luna aprilie stau cu mici întreruperi de doar 10 zile, maxim 2 săptămâni, stau în activitatea regimului COVID și iată, ei sunt eroi adevărați care rezistă de acum mai multe zile de-a lungul perioadei acestea și ne stăruim moral, social, să fie înțeleși, să fie susținuți și ne pare foarte rău atunci când dintr-o părere personală a unei persoane uneori se mai întâmplă când denigrează onoarea lucrătorilor știind în care condiții și cu câtă dedicație lucrează acești lucrători medicali. Doamna Florea, părerea dumneavoastră ca specialist, ca membru a Comisiei Situații Excepționale Cimișlia, ce tendință este în Cimișlia? Fiindcă în ultimele săptămâni am avut anunțat stare de alertă cod roșu, apoi a trecut peste două zile în cod portocaliu și iar ne apropiem de starea de alertă cod roșu. Deci cum vom oscila? Care e tendința, părerea dumneavoastră? Știți, noi astăzi, cu părere de rău, nu putem vorbi de o tendință de stabilizare. Codul roșu este instituit prin Comisia Națională pentru Raionul Cimișlia, așa ca și pentru alte multe localități din raioane din țară. Mă îngrijorează mult faptul că, pe lângă codul roșu stabilit la nivel național, dacă urmărim cartografia zilnică de depistare a cazurilor, noi, Cimișlia, ne poziționăm de fiecare dată pe locul 4-6 dintre raioanele din țară.
se întreabă ce trebuie să mai intervenim, cum trebuie să ne alertăm ca să schimbăm situația. Atunci când societatea în întregime și toate structurile care le aparțin de control nu vor trezi conștiința societății, cu păreri de rău, consider, îmi pare rău să fac o declarație, dar zic că consider că la moment conștiința cetățenilor este cea mai vulnerabilă componentă în situația asta epidemiologică, din care cauză s-a pierdut într-o mare măsură controlul asupra dirijării epidemiologice. Așa, și părerea dumneavoastră, cine ar trebui să întreprindă măsurile și de la cine așteptați dumneavoastră suport, sprijin, spitalul? Am mizat mult că în perioada aceasta de timp au fost și sunt permanent adresări către cetățeni, către populație. Am mizat mult pe o educație a conștiinței cetățenilor, repet, încontrată pentru un comportament corect. Dar cu păreri de rău ne ciocnim de concluzia că, de fapt, nu s-a reușit educația populației. Și acum, atunci când nu există o conștiință bine dezvoltată și o cultură pentru sănătatea personală, nu rămâne altceva decât să fie un control strict din partea structurilor care aparține asupra tuturor spațiilor publice, mediilor publice, acolo unde se află cetățenii, ca să se respecte și să intervină cu măsuri concrete, inclusiv cu măsuri legale, pentru a impune cetățenii să respecte. Mă numesc Valentin Chiperi, reprezentantul firmei Caravan Express. Este una dintre primele întreprinderi care produce utilaj bactericid, care poate fi folosit în școli, spitale, diferite încăperi de menire socială, oficii, săli de sport, deoarece este o metodă eficientă de luptă contra virusurilor și bacteriilor, mai ales în situația pandemică care o avem în prezent. Conducerea întreprinderii a hotărât să se alăture situației din momentul de față, cod roșu la Cimișlie, și să vină cu o donație pentru spitalul Cimișlie, pentru a ajuta în aceste momente nu prea ușoare. Ce reprezintă, de fapt, acest lot, dacă puteți să ne enumărați câteva elemente? Aici avem corpuri de iluminat cu lămpi bactericide de diferite putere. Avem corp de iluminat pe suport mobil cu 3 lămpi, a câte 30 de wați. Avem corp de iluminat cu suport cu 2 lămpi și cu o lampă. Ele sunt folosite în diferite încăperi cu diferite suprafață. Și de asemenea avem recirculatoare care pot fi folosite în prezența personalului și a pacienților cu capacitate de filtrare a aerului de la 100 de metri cubi la oră, de asemenea la 200, la 300 de metri, la 750 și mai nou avem la 950 de metri cubi pentru hale mari de producere. Aceste aparate sunt foarte eficiente, deoarece au lupta cu infecțiile aeriene care pot fi transmise de la persoană la persoană. De asemenea, ei distrug virusii și bacteriile din aer, de asemenea, ciupercile,
persoanele care au folosit acest utilaj remarcă că și mirosurile dispar din încăpere diferite miniere. Da. Ne spuneți, probabil că sunt și costi istorice, cam la ce preț e acest lot de donații? Sau... Acest lot se estimează în jur de 40.000 de lei. Am făcut tot posibilul ca să ajutăm spitalul, deoarece condițiile astea grele, cu personal redus și cu numărul de îmbolnăviri foarte mare, să dea un suport în combaterea pandemiei. Evident că dacă punem umărul la profilaxia și combaterea COVID-19, vom sprijini și activitatea business-ului și a comerțului, fiindcă magazinele nu vor fi închise, vor activa, altfel vom avea de pierdut. Apropo, mai ultimul timp au început să fac comenzi de aceste produse, magazinele, bisericile, deoarece aglomerații de oameni se găsesc în spațiile închise, unde este nevoie vitală de a dezinfecta aerul din aceste încăpiri. Thank you.